Dacă ai mușcate frumoase, cu frunze verzi, dar fără flori, cel mai probabil faci o greșeală foarte simplă, fără să-ți dai seama. Mulți cred că problema este apa sau lipsa de îngrășământ, dar de cele mai multe ori, adevărul este altul. Mușcatele nu au suficient soare. Este una dintre cele mai frecvente greșeli. Le punem pe balcon, lângă casă sau într-un loc unde primesc doar câteva ore de lumină. Ne așteptăm să înflorească abundent, dar mușcatele iubesc soarele. Au nevoie de lumină directă, nu doar de lumină difuză. Cu cât primesc mai mult soare, cu atât vor face mai multe flori. Eu am observat clar diferența. Mușcatele ținute la umbră sau semi-umbră cresc, dar nu înfloresc cum trebuie. În schimb, cele puse în plin soare sunt pline de flori toată vara. Și mai este un lucru important. Dacă le uzi prea des, le poți face mai mult rău decât bine. Mușcatele nu iubesc excesul de apă. Preferă un sol ușor uscat între udări. Dacă pământul este mereu umed, planta va face frunze, dar nu flori. Un alt mic truc pe care îl folosesc este să rup florile uscate. Asta ajută planta să producă altele noi, în loc să consume energie pe cele vechi. Nu este ceva complicat, dar face diferența. De când țin mușcatele la soare și le ud corect, diferența este clară. Mai multe flori, mai multă culoare și plante mult mai sănătoase. Așa că, dacă mușcatele tale nu înfloresc, nu te grăbi să pui îngrășăminte sau să schimbi tot. Verifică mai întâi cât soare primesc, pentru că de acolo începe totul. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să dai like, să te abonezi la canal și să distribui. Vă mulțumesc!